Nu sufle acum, mamaie, când aprinde. Gata? Hai, s-a aprins. S-a aprins? Da. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Para-pa-pa. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Alexia să trăiască, Alexia să trăiască, la mulți ani. Para-pa-pam, para-pa-pam. Câte ani ai, mamaia? Spune câte ani ai. Spune câte ani ai. Spune-mi, mamaia, câte ani ai. Doi, mamaia. Hai să suflăm, hai. Ești mare, mare, mare. Hai. Așa, încă o dată. Încă o dată. Mamaia ajută, mamaia ajută. Mamaia ajută, gata. Bravo, bravo. Haide. Tăiem tortul, da? Haide, hai să tăiem tortul. Haide, tăiem mamaia sau tu? Hai amândouă, hai amândouă. Hai, stai, să punem un loc, știi? Așa, stai să mine, da? Opa. Asta zică mamaia, da? Gata. Uite, luăm pe Michi acum, da? Așa, și punem la Alexia. Și luăm pe Ciumică și punem pe Nățuc. Măturuc. Că-ți mă plânat, mamaia. Ia, hai, taie măsotul din partea aia, că nu mai pot și... Două porții. Două porții. Șterge, mamaia, șterge, mamaia. Cristina. N-ai vorbit cu manicurița? 2 ani, 2 torturi. Mai tăiesc din tortul, că la 18 ani și facem. 18 torturi! 18 torturi.